Salut tuturor, eu sunt Toaderec și astăzi vom face un nou clip și la mulți ani de ziua copilului. Sper să vă bucurați de această zi. Mă așteptam ca Supercell să dea ceva gratis. Supercell cea mai sfârșită companie din lume. Dar, da, poate erau câteva șanse. Și dacă mai vreți clipuri pe overlay, să-mi spuneți. Astăzi voi da câteva meciuri. Sunt pe Shelly. Așteptam să dea și măcar, nu știu, un skin, un mega box, un big box. Trebuie să ne obișnuim cu Supercell. Hai, frățioare. Trebuie să ne obișnuim cu toții. Adică Supercell e cam cea mai divertită companie de jocuri pe care o știu eu. Pe care o cunosc, când am mai lămurit. Dar nu. Are un megabox acolo. Pentru un megabox nu strică niciodată. Sau pentru are o ofertă plan, nu aia 25 de lei. Dacă era o ofertă plan, poate ar fi o ofertă, poate și cumpărat și eu. Lasă-mă atracția să vedem. Hai, Orlando, hai. E pe aici. Vreau să vină spre mine. Hai, hai. Mamă, mi-a dat. Dacă a murit Crown. Bine, GG. Super, chiar îmi place și el, chiar dacă am scăzut foarte mult. Uite, m-a scăzut sezonul. A scăzut sezonul destul de mult și chiar nu-mi place pe aici. Ce mai avem și noi pe aici? Acum? Mamă, chiar m-aș gândi să cumpăr oferta asta, dar nu astăzi. Chiar nu astăzi. Poate o să o cumpăr pe un vlog, dar mi se pare cam slăbuță. Nu știu, aștept o ofertă mai blană. Ok, hai să mai dăm un meci. Dar de data asta să iau Piper. Și avem Bounty Hu. Pentru că Piper mi se pare cel mai bun brawler la Bounty, dar și Brock. Oh, avem bazarul Tarei. Încercăm să găsim câteva easter egg-uri. Aici, cum vedeți, este șarpele ăla. Iarăși Spike. Ok, Spike. Niște pești. Ar trebui să mă concentrez mai mult la joc, dar na. Mamă, ce predict îi dădeam. Predict. Ok, ochiul Tarei. Mamă, și muzica e super blană, da. Da. Hai. Te-am văzut, stai liniștită. Uitați semnul de la Prol. Bă, și prost semnul de la Prol. Mamă, dacă vreți să căutăm easter egg-uri sau să facem și noi o serie de Mythbusters, uitați-i iarăși pe Spike. Bă, ce ciudat. Lampa lui Genie. Bă, da, semnul de la Brawl. Ești prost, dar la aia mă pot gândi acum. Uite, încă un șarpe. Bă, semnul de la Brawl. Uitați-o pe Sandy! What?
Cine are Sandy să joace și să-mi spună și mie. Când jucați cu Sandy dispare? What the fuck? E prea tare, mamă. Bă, cum n-am tras? Bă, ce nap îs cu ea. Nu știu cum am făcut-o. Rang 20, dar nu. Snap cu Piper. Cum am făcut eu rang 20 atunci? Ok. Dacă mă nimerește asta, ok. Bă, tare. Super. Super duper. Ok. Mai dăm un match. Mă gândesc să nu. Cam scurt, 6 minute, dar cam atât a fost cu acest clip. Dacă vă plăcut, nu uitați să bășiți butonul de like, să strângem și noi la acest clip 10 like-uri, 15 like-uri. Eu am fost Adrex69 și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!